Salut, dragi mei, sunt Zoli și fac din nou la roșii și n-am reușit să fac intro. Dar nici nu sunt numai două echipe. Mi-a făcut. Deci. Așa. Deci. Bine v-am regăsit la un nou episod de paintball, pentru că ăsta este al doilea. Așa. Alături de Doru. Așa. Așa. Ești în... Scuze? Băi, ești nebun, ce buză la vreme. Yes, mă vezi? Unde este? L-am făcut. Da. Deci am câștigat primul meci care... Ăsta e primul sau al doilea de când filmez, nu mai știu. Al doilea. Al doilea meci de când filmez. Fac vreo 5 meciuri, că-s puține. Nu știu, celălalt episod era de 5 minute și 40 de secunde. Și ăsta e un nou episod. Bă, știi cât? Race s-a înscris. Doamne. Aha, ești cu mine în echipă. Oh, hai să rupem pe ăștia, mă. Bă, nu mai putem zici. Bă, ești nebun! Te-ai văzut cum eu la pe amândoi? Și eu tot am dat. Așa. Știi cât? Știi al câtelea episod de când filmăm azi? Da, și eu scot în echipă de-am văzut. Ești la castelul ăla. Eu l-am luat. Băi, ești prost. Am câștigat. Da. Gata. Așa. Știi cât am filmat azi? 3 episoade deja. Așa numai filmate. Da. Băi, ne place mult. Am văzut că și la mulți, adică mulți youtuberi din ăștia mai mari fac multe episoade, 3 pe zi. Eu l-am făcut. What the fuck? Așa l-am făcut pe un, am dat în el, o venit cu sclipiciul la rost, sau ce naiba e ăla. Cred. Și am văzut aia și la mulți youtuberi că ei când fac așa multe episoade pe zi și Max Infinite câte face? Ai văzut? El face 3 pe zi, dar le face de Mad Max lungi. Da. Te văd. Te văd, te văd. E roșu. L-am luat, l-am luat, l-am luat. L-am luat, l-am luat. I-am luat 2. Am luat 2. Ești nebun? I-am luat 2. Sau nu, pe ăla l-am luat sigur, dar cred că n-am... Nu știu, dai pe blue.
Dă încolo. Ai, mamă. Mai fac... Ai văzut că așa dacă faci episoade 3 pe zi și de vreo 8-10 minute, se uită lumea. Dacă faci așa cum face de Mad Max ăsta, nu prea se uită la el. Ești albastru, așa-i? Și eu. Da, eu nu știu ce mai întreb când am zis să dai pe Blu. Eu mă bă... Ce? Am câștigat. Am câștigat. Am dat deja. Da. Ba da. Ah. Mai fac meciul ăsta și cred că încă unul. Sau numai meciul ăsta. Da. Dai pe Blu. Bă, dă pe Blu. Aha. Nu știu cât e. Kill 5. 5. Și eu tot 91 fire. Shot fire. Cred că două. Nu știu, nu m-am uitat. Ce? Da? Te văd, te-am văzut, te-am văzut. Ce am omorât? M-am omorât. Ăla e bun. Uite, te-am omorât, băi. Deci, bă, red. Deci, cam atât cu acest episod, cred mai fac numai meciul ăsta. Da, mai fac meciul ăsta și încheiem episodul. Cred că are vreo 7 minute. Bă! Am uitat să dau pe Bublu. Tu ești în raid. Ei bine. Ei bine. Da, eu cred că n-am dat. Păi nu, cred că n-am dat pe Bublu. Stai că vine unul. Dacă vine unul jos, nu vine încă. Îi văd. Nu. What? Am câștigat. Așa, da. Deci, cam atât cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare cu alt episod și până data viitoare, nu mai vedem la